Distinși oaspeți, îmi revine deosebită onoare să îl prezint pe invitatul nostru din această seară, profesor Dr. Michael Licona. Dincolo de titlurile și experiența academică pe care domnia sa le posedă, dincolo de toate acestea se află omul și fratele Michael Licona. Un om îndrăgostit de Hristos și de Evanghelia sa, din care a făcut pasiunea vieții sale. Astfel, și-a devotat întreaga viață studierii Scripturii și expunerii dovezilor cu privire la învierea Domnului Isus Hristos, la învierea istorică a Domnului Isus Hristos și a credibilității Evangheliei. Concluziile cercetărilor sale au fost diseminate atât în cadrul academic al universităților, dar și în dezbaterile pe care dumnealui le-a susținut cu cei mai influenți și incisivi apologeți ai ateismului sau agnosticismului. Dintre aceștia, poate unii vă sunt cunoscuți și am putea menționa Bart Ehrman, Dale Martin, Larry Sapiro, Courtney Friesen, dar și cu cel mai de seamă apologet al islamului, Shabir Ali. Ca și pregătire, domnia sa deține un doctorat în studiile Noului Testament la Universitatea din Pretoria, un master în studii religioase la Liberty University și un bachelor în muzică aplicată pentru cei interesați. Pozițiile pe care le-a susținut și le-a avut în prezent este profesor în teologia Noului Testament la Houston Baptist University, este profesor asociat al Facultății de Teologie Northwest University din Africa de Sud și este un colaborator și un cercetător extern al Facultății de Teologie Northwest University din Africa de Sud. De asemenea, a deținut și poziția de profesor cercetător al Noului Testament al Southern Evangelical Seminary. De asemenea, a fost coordonatorul bordului de misiune al Americii de Nord. Ca și apartenență profesională la diferite instituții, face parte din Societatea de Literatură Biblică, Institutul de Cercetări Biblice și Societatea Teologică Evanghelică. Unii dintre dumneavoastră poate ați avut acces la cărțile dumnealui, aș aminti doar câteva dintre acestea, ca de exemplu, de ce există diferențe între Evanghelie și ce putem învăța din biografiile antice, publicate de Oxford University. O altă carte, Învierea lui Isus, o nouă abordare istoriografică, o carte de asemenea foarte renumită, Pavel îl întâlnește pe Mohamed. Este o dezbatere între creștinism și islam. Mai are cartea Pledoria pentru învierea lui Isus Hristos, împreună cu Gary Habermas, un alt apologet de marcă, pentru care a primit din partea Christianity Today diploma de merit și locul 2 în cadrul sesiunii apologetice pentru Cartea Anului în 2010. Ca și premii, a primit Liberty Baptist Theological Seminary premiul anului din partea Liberty Baptist Theological Seminary în 2010 și Christianity Today i-a acordat diploma de merit pentru Cartea Anului The Case for Jesus Resurrection, unde a luat premiul de asemenea. Acestea sunt doar câteva din lucrurile pe care le-am putea aminti despre profesor Dr. Michael Licona și dincolo fratele nostru, care, dincolo de toate astea, are o modestie și o dragoste pentru oameni deosebită. Aș vrea să-i urăm un bun venit. Thank you and good evening. It's wonderful to be with you all. And by the way, I heard some of you singing as I was walking in, and it's like, wow, you guys are really good. Mulțumesc tare mult și mă bucur să fim împreună. Când am văzut mulțimea de aici, am spus, mă bucur tare mult să fim împreună. I'm excited to be here. This is my first time in Romania. Sunt emoționat să fiu aici. Este pentru prima dată când sunt în România. And I was telling your pastor, very refreshing to hear you sing and how good you all sound. Și spuneam pastorului vostru, e foarte împrospătant să vă văd și să vă aud cântând. Just to tell you a little about myself and my background. Vreau să spun doar câteva lucruri despre mine și despre contextul meu.
So I'm 61 years old, am 61 de ani. and you thought I was 40, right? Probabil că după va fi ați crezut că am 40. So I grew up in America in Baltimore, Maryland. Am crescut în America, în Baltimore, Maryland. I became a Christian at the age of 10. La vârsta de 10 ani am devenit creștin. I didn't grow too much spiritually during my teens, though. Dar în perioada de adolescență nu am crescut foarte mult spiritual. I went to a Christian university, and it was at that point that I really started seeking God. Am mers la o universitate creștină și acela a fost momentul în care realmente am început să-L caut pe Dumnezeu. By the time I graduated from college, I was praying an average of 2 hours a day and reading the Bible at least an hour a day. Pe când am terminat colegiul, universitatea, mă rugam în medie cam 2 ore pe zi și citeam Scriptura cam o oră pe zi. I know that's kind of odd for a college student, Pentru un student e un lucru destul de ciudat, nu-i așa? but I really wanted to know God, and so I wanted to study the New Testament in its original language, Greek. Dar realmente îl căutam pe Dumnezeu și am vrut să înțeleg Noul Testament în limba originală, limba greacă. So I was a gifted student in school. Așa că Dumnezeu m-a hăruit ca și student în școală. When they gave me a C, it was a gift. Când mi-au dat nota 7, era un dar. I have an average IQ. Am un coeficient de inteligență absolut medie. My dad told me what it was. I'd share it with you, but I forgot it. Tatăl meu mi-a spus care e coeficientul meu și vi l-aș spune, dar l-am uitat pur și simplu. So I took a Greek course my last semester in college, and then I applied to do a master's degree in New Testament where I could learn a whole lot more Greek. Ultimul semestru la facultate am avut un curs de limba greacă, așa că m-am dus și înspre master să învăț mai mult despre limba greacă. By the time I finished graduate school, I was reading the New Testament in Greek. Pe când am terminat facultatea, citeam Noul Testament în greacă. But I started to ask myself, is this really true? Is Christianity true? Dar am început să mă întreb, este creștinismul adevărat? Before then, it was just faith. I didn't care about evidence. Înainte de asta, totul era doar credință, nu mă gândeam atât de mult la dovezi. But I got to a point where I thought, before I devote the rest of my life to serving Christ, I want to know if it's really true. Dar m-am gândit, înainte să-mi dedic întreaga viață să-L slujesc pe Hristos, vreau să știu dacă tot ceea ce cred este realmente autentic. I asked myself, if I had been born in India, would I be a Hindu? Și m-am întrebat, dacă m-aș fi născut în India, oare nu eram hindus? If I was born in Afghanistan, would I be a Muslim? Dacă m-aș fi născut în Afganistan, nu cumva eram musulman? If I was born in China, would I be an atheist? Poate dacă m-aș fi născut în China, eram un ateu. Maybe I was a Christian because I was born in America and raised by a Christian family. Oare nu cumva eu sunt creștin pentru simplu fapt că m-am născut în America și am fost crescut într-o familie de creștini? And I did not want to believe just because that's the way I was raised. I wanted to believe what was ever true. Așa că n-am vrut să cred doar pentru că așa am fost crescut, ci am vrut să cred știind că ceea ce cred este realmente adevărat. And if atheism were true, I wanted to be an atheist. Așa că dacă ateismul este autentic, atunci vreau să fiu un ateu. Why should I go to church every week and pay money in the offering plate to worship someone who isn't really there? De ce să mă duc la biserică și să pun bani la colectă în fiecare duminică unui Dumnezeu care poate nu există? So I don't have any problem with someone just having faith and not requiring evidence, but I needed evidence. Așa că nu am nicio problemă cu persoanele care pur și simplu au credință, dar n-au nevoie de dovezi, dar eu am avut nevoie de dovezi. And so I started on a long journey of many years, looking at the evidence for Christianity, for Islam, for Buddhism, for Hinduism, atheism. Așa că am început o călătorie extrem de lungă, căutând dovezi pentru creștinism în contrast cu ateismul, budismul, mohamedanismul și așa mai departe. I got to a point where I wanted to put the evidence before some of the toughest skeptical scholars in the world.
Și am ajuns la punctul în care am vrut să dezbat cu cei mai mari sceptici, oameni de academie din lume. If Christianity is true, then it should be able to withstand skeptical scrutiny. Dacă într-adevăr creștinismul este autentic, atunci creștinismul trebuie să stea în picioare atunci când este luat la purecat. So I engaged in public debates with some of the leading skeptical scholars in the world. Așa că m-am angajat în dezbateri publice cu cei mai mari sceptici la nivel mondial. You can watch a lot of these debates on my YouTube channel. Pe canalul meu de YouTube puteți urmări aceste dezbateri. The more I've debated these skeptics, the more I've become convinced that Christianity is true. Și pe măsură ce dezbăteam tot mai mult cu acești sceptici, cu atât deveneam mai consolidat în credința mea că într-adevăr creștinismul este autentic. So I'm going to give several lectures, 2 tonight and 3 tomorrow and then 1 on Sunday, on some of the evidence for Christianity and why I believe. Așa că aș vrea să avem în seara asta 2 sesiuni, mâine 3 sesiuni și duminică încă o sesiune, încercând să răspundem la întrebarea de ce cred că credința creștină este autentică și de ce credem ceea ce credem. So tonight, here's how we're going to start. Așa că în seara aceasta, iată cum vom începe. There we go. Should I trust the Bible? Ar trebui să cred Biblia? And here's what we're going to cover. Și iată ce vom acoperi. In this lecture, we're going to look at, are we reading the right text? În sesiunea aceasta aș vrea să acoperim întrebarea, oare chiar citim textul corect? In other words, is the text of the New Testament that we are reading today essentially what was originally written? Cu alte cuvinte, textul Noului Testament pe care îl citim noi astăzi este realmente textul original care a fost scris? And is there reason to believe that the Bible reports events that are true? Și avem fundament să credem că toate înregistrările din Scriptură sunt autentice? So we start with, was the story corrupted over time? Așa că începem cu întrebarea, a fost oarecum relatarea coruptă de-a lungul timpului? Now, when we were kids, we all played a game in the US we call telephone. In some places it's called Chinese whispers. Când eram copii, cu toții, vă aduceți aminte, jucam telefonul fără fir. What do you call it here? The same. Same? The telephone, wireless phone, yeah. Wireless phone? Yeah, I mean, so we were pretty modern back There then. you go. You're ahead of us. In the US, we can't even tell the difference between male and female. So you're way ahead of Deci, us. în America nu mai facem nici distinția între bărbat și femeie, dar noi aveam telefonul fără fir încă pe vremea când telefonul avea fir. Now, so we're going to look at old manuscripts. Ne vom uita la manuscrisele antice. The New Testament was originally written in Greek. Noul Testament a fost scris în limba greacă. So I want to look first at some other ancient authors and tell you the kind of manuscript evidence we have. Aș vrea să ne uităm la alte manuscrise și să vedem care sunt dovezile pe care le avem. Herodotus wrote in the 5th century before Christ. Herodot a scris în secolul 5 înainte de Hristos. He's considered one of the better historians of antiquity. Este considerat cel mai mare istoric al antichității. Of Herodotus's histories, we have only 75 manuscripts. Din istoria lui Herodot avem doar 75 de manuscrise. And the earliest was written a little more than 500 years after Herodotus wrote. Și cea mai timpurie copie o avem la o distanță de 500 de ani de când a scris Herodot. Then there's Thucydides. După aceea este Tucidide. Now, Thucydides wrote a history of the Peloponnesian War. Tucidide a scris istoria războiului peloponesian. Back then, in the 5th century BC, Athens was a major power. În secolul 5 înainte de Hristos, Atena era centrul și puterea mondială. And there were several other cities in what is modern-day Greece. Și sunt și alte orașe din ceea ce este astăzi Grecia de astăzi modernă. There was Sparta. Mai era Sparta. You've heard of the Spartans, right? Am văzut filmul Spartani. There was Corinth. We've heard of Corinth from the New Testament. Mai avem Corintul, știm despre Corint din Noul Testament de asemenea.
So Athens decided that it wanted to unite all into a single nation, and Athens would be the leader. Atena a dorit să unească toate aceste centre mari și Atena să devină capitală. And Sparta said, no. Și Sparta a spus, nici vorbă. And so Athens attacked Corinth. Atena a atacat Corintul. And the Corinthians said, Sparta, help us. Și corintenii au spus, spartanilor, ajutați-ne. And so Sparta, never denying battle, got involved and helped the Corinthians. Spartanii care nu spuneau niciodată nu la o bătălie s-au implicat și au venit să-i ajute. The Spartan said, a fight? Count us in. Spartanii au spus, bătălie, venim. You're a good translator. I'm trying. So the whole place went into war, and the war lasted more than 25 years. Așa că toată zona a fost cuprinsă de un război care a durat 25 de ani. And finally, Athens was defeated. Și în cele din urmă, Atena a fost înfrântă. Now, you've heard that history is written by the winners, right? Dar acum, noi știm că istoria este scrisă de cuceritori. That's not always true. Dar nu-i întotdeauna adevărat. Because Thucydides fought for Athens. Pentru că Tucidide a luptat pentru Atena. And he wrote a history of that war. Și el a scris istoria acestui război. It was one of the most highly respected histories in antiquity. Și în antichitate era probabil cea mai respectată carte, manual de istorie din acea vreme. Many ancient historians tried to pattern how they wrote history after how Thucydides wrote. Mulți istorici după aceea au încercat să-și facă istoria, să-și conceapă istoria după modelul pe care Tucidide l-a folosit în scrierea istoriei. Of his history of the war, we only have 20 manuscripts. Dar din istoria războaielor scrise de Tucidide avem doar 20 de manuscrise. The oldest are 2 fragments, small pieces. Cea mai timpurie sunt de fapt 2 fragmente, 2 bucățele. And they are dated to a little more than 500 years after the originals were written. Și aceste 2 fragmente sunt datate la undeva la puțin peste 500 de ani din momentul scrierii. The very first substantial manuscript was written more than 1300 years later. Și manuscrisul cel mai substanțial îl avem undeva la 1300 de ani distanță. Sallust, 1st century before Christ. Sallust, secolul I înainte de Hristos. He was one of the best Roman historians. Este unul dintre cei mai buni istorici romani. He knew Julius Caesar. L-a cunoscut pe Iulius Cezar. Sallust was a Roman senator. Sallust era un senator roman. Of his writings, we only have a little more than 550 manuscripts. Avem undeva spre 550 de manuscrise, un pic peste 550 de manuscrise de ale lui. Most of them are very small, only portions of what he wrote. Majoritatea sunt fragmente mici, doar frânturi din ceea ce a scris. The 2 earliest were written about 200 years after Sallust wrote. Cele mai timpurii le avem undeva la vreo 200 de ani de când Sallust a scris. Most of the other manuscripts were written between 800 and 1000 years after Sallust wrote. Celelalte manuscrise, celelalte copii le avem undeva la vreo 800 spre 1000 de ani de când Sallust a scris. Tacitus is regarded by many to be the finest Roman historian. Tacitus este considerat cel mai fin scriitor roman. He wrote in the early 2nd century, less than 1 century after Jesus lived. A scris undeva în prima parte a secolului al II-lea, undeva la vreo 100 și ceva de ani de când avem scrierile despre Domnul Isus. We only have 2 primary manuscripts of what Tacitus wrote. Avem doar 2 manuscrise principale de la Tacitus. Now I say primary because all the other manuscripts we have are copies from those 2 manuscripts. Spun manuscrise primare pentru că toate celelalte manuscrise sunt de fapt copii ale acestor manuscrise. So it really only goes back to 2 manuscripts. Dar ne întoarcem la cel mult 2 manuscrise. One of which was written 630 years later and the other 830 years later.
Unul a fost scris la 630 de ani după și celălalt la 830 de ani după. That's all we have of Tacitus. Este tot ceea ce avem de la Tacitus. The closest competitor to the New Testament are the Homeric epics. Cel mai apropiat competitor al scrierilor biblice sunt scrierile lui Homer. The Iliad and the Odyssey, Iliada și Odiseea. written maybe 800 years before Jesus. Undeva la vreo 800 de ani înainte de Hristos a fost scrise. Of those, that was the most popular writing during the time of Jesus. În vremea Domnului Isus era scrierea cea mai populară. We have nearly 2,000 manuscripts of the Homeric epics. Avem aproximativ 2000 de manuscrise ale acestor scrieri. And the oldest was written about 350 years after the original. Și cel mai timpuriu e undeva la vreo 350 de ani de la primul manuscris. Now let's look at what we have for the New Testament. Acum haideți să ne uităm la Noul Testament. Ce avem cu privire la Noul Testament? This is a photograph of the oldest manuscript. Aceasta este o poză cu a celui mai vechi manuscris pe care îl avem. Papyrus number 52. Papirusul numărul 52. It's about the size of a credit card. E cam de dimensiunea unui card de credit. And it's just a little portion from John's Gospel. Un mic fragment din Evanghelia după Ioan. It's dated somewhere between the years 100 and 150. Este datat undeva între anii 100 și 150 după Hristos. John's Gospel is believed to have been written between the years 90 and 95. Considerându-se totodată că avem Evanghelia după Ioan scrisă undeva între anii 90 și 95. That means that this manuscript was copied from the Gospel of John somewhere between 5 and 60 years after John was written. Ceea ce înseamnă că datarea acestui fragment este undeva între 5 și 65 de ani de când Evanghelia a fost scrisă. We also have about 5,500 Greek manuscripts of the New Testament. De asemenea, avem undeva la peste 5500 de manuscrise grecești cu privire la Noul Testament. Remember, with Tacitus, we only have 2 manuscripts, and they're between 630 and 830 years later. Aduceți-vă aminte că cu privire la Tacitus avem doar 2 manuscrise la 630 de ani, respectiv 830 de ani distanță. With the New Testament, we have about 15 manuscripts dated within 150 years of the originals. Cu privire la Noul Testament avem aproximativ 1500 de manuscrise scrise într-o perioadă de timp până spre 150 de ani de la timpul scrierii. We have about 600 manuscripts within the first 1,000 years. Avem aproximativ spre 600 de manuscrise până în perioada de timp de 1000 de ani. We have 2 substantial manuscripts that are both dated to the 4th century. Avem 2 manuscrise substanțiale care sunt ambele datate în secolul IV. That's of the entire New Testament, and it's only within 200 to 300 years of the originals. Asta înseamnă întreg Noul Testament la o perioadă de 2 până spre 300 de ani din momentul scrierii. The average size of a manuscript of the New Testament is 459 pages. Dimensiunea medie a manuscriselor Noului Testament e undeva la 450 de pagini. We also have more than 25,000 manuscripts of the New Testament in other languages. De asemenea, avem peste 25.000 de manuscrise în alte limbi. Latin, Coptic, Syriac, Latină, coptă, siriacă. Romanian, not Romanian. Were the Romanians, the Romans. The Romans. Okay, so we've had a lot of manuscripts. Avem foarte multe manuscrise. And with that comes a lot of differences and errors in those manuscripts. Și implicit, la pachet, vin multe erori atunci când comparăm manuscrisele. If we only had a single manuscript, there would be no variations. Dacă am fi avut doar un singur manuscris, nu am fi avut variante textuale. But with tens of thousands of manuscripts, you're going to have many differences. Dar cu mii și cu 10.000 de manuscrise, implicit avem și variante textuale. They did not have copying machines back then. You had to do it by hand. Nu aveau fotocopiatoare în vremea respectivă, totul trebuia făcut de mână. And copyists would make mistakes.
Și copiștii, în momentul în care copiau, făceau greșeli. Especially when they wrote before having coffee in the morning. Mai ales când scriau înainte de a avea cafeaua dimineața. So scholars, they compare these manuscripts and they're able to tell where most of the errors are. Erudiții listează aceste variante și încearcă să vadă unde apar aceste diferențe. They are more certain about some than others. Așa că cu privire la anumite variante suntem mai siguri, în altele mai puțin. The United Bible Societies puts out the Greek New Testament that is used by translators today. Biblia Societății Biblice Unite are o variantă de text care este folosită de traducători astăzi. And they list the major differences in the manuscripts. Și această publicație listează diversele variante textuale în manuscrisele pe care le avem. And they give them a grade. Și după aceea dau o notă acestor variante. So it could be A, meaning virtually certain. We're virtually certain that this is what it meant. Așa că poate fi clasificarea A, unde avem cu siguranță, avem o siguranță mare că lucrul ăsta a fost scris. Or it would give a B grade if there's some doubt. Sau clasificarea B dacă avem anumite îndoieli. A C grade if there's considerable doubt. O categorie C dacă avem mai multe îndoieli. And a grade of D if there's a lot of doubt. Și categoria D dacă avem foarte multe îndoieli cu privire la textul original, dacă ăsta e textul original. Now for the most part, there's no doubt of more than 90% of the text of the New Testament. No doubt at all. Aș vrea să spun că peste 90% din textul Noului Testament este în categoria A, adică nu avem îndoială cu privire la este oare textul Noului Testament. Probably 97 to 98% there's no doubt. Undeva spre 97-98% nu avem îndoială. So I had heard that there was doubt for about 2%, but I didn't know where they got those numbers from. Așa că aflăm că avem anumite îndoieli cu privire la 2% din textul Noului Testament, dar nu știam care e acel 2%. So many years ago, as my family was getting ready for church on Sunday, I'd get ready first. You know, I'm a man, it doesn't take me long. But my wife, it's taking her longer. Așa că cu mulți ani în urmă ne pregăteam să mergem la biserică. Eu sunt bărbat, deci timpul de pregătire este mult mai scurt decât al soției mele. Eram gata primul. So while I was waiting, I went to the Greek New Testament to count those words that were in doubt. Așa că în timp ce așteptam să plecăm, m-am îndreptat spre Noul Testament să văd care sunt pasajele unde avem îndoieli. I started with Paul's letter, Colossians. Și am început cu epistola lui Pavel către Coloseni. I found there's one word that is, virtually certain. Am găsit un cuvânt care este cu siguranță, sigur. 7 where there is some doubt. 7 cuvinte avem anumită îndoială. 22 considerable doubt. 22 de cuvinte cu o îndoială crescută. And 12 of which there's a lot of doubt. Și 12 cuvinte unde avem foarte multe îndoieli cu privire la acele cuvinte. So I counted all the words in Colossians and all the words that had some doubt to them. Așa că am listat numărul versetelor și numărul cuvintelor din Coloseni și am încercat să văd care este procentajul lor. Only 42 words or 2.7% had any kind of doubt at all. Deci ajungem la 42 de cuvinte, ceea ce înseamnă 2,7% cuvinte față de care avem anumite îndoieli. So 97.3% had no doubt at all. Deci 97,3% sunt cuvinte sigure. Let me show you what one of those looks like. Aș vrea să vă dau care sunt aceste cuvinte. Here's one that has a D grade. Iată un exemplu care este în categoria D. Colossians chapter 1 verse 3. Coloseni 1:3. It can be translated, we thank God, Father of our Lord Jesus Christ, or we thank God, the Father of our Lord Jesus Christ, or we thank the God and Father of our Lord Jesus Christ. Un verset care poate fi tradus mulțumim lui Dumnezeu,
Tatăl Domnului nostru Isus Hristos sau mulțumim lui Dumnezeu Tată al Domnului nostru Isus Hristos sau mulțumim Dumnezeului Tatăl Domnului nostru Isus Hristos. Scholars look at the manuscripts and they say, we don't know which one was the original one. It could have been any of these. Erudiții stau și se uită la acele articole care apar și spun, avem îndoieli, pur și simplu nu știm care articole au fost parte din manuscrisul original. But it doesn't matter because the meaning is the same in every case. Dar nu e așa, în ultima instanță, lucrurile acestea nu contează pentru că semnificația acestui verset este aceeași în fiecare instanță. Let's look at another example. Hai să dăm un alt exemplu. 1 John 1:4. 1 Ioan 1:4. Some manuscripts read, we are writing these things in order that our joy may be full. Vă scriem aceste lucruri pentru ca bucuria noastră să fie deplină. Other manuscripts say, we are writing these things so that your joy may be full. Alte manuscrise scriu, vă scriem aceste lucruri pentru ca bucuria voastră să fie deplină. Now we can see how a mistake could be made. Și vedem de ce apare o astfel de greșeală. Here are the two Greek words right here. Iată cele două cuvinte grecești aici. And it's just a difference in the first letter, hemon or humon. Și avem doar o mică diferență între prima literă, este hemon sau humon. If there was just a little smudge in the manuscript, așa că dacă avem doar o mică zgârietură în suportul de text la manuscrisului, or a little fading of the ink, it would have been very difficult to determine which one. sau pur și simplu dacă cerneala se șterge acolo sau nu scrie, e foarte dificil să știi dacă este noi sau voi. But either way, it doesn't change the overall meaning of what the text says. Dar în esență, mesajul acelui verset nu se schimbă. So I looked at Colossians, and then another Sunday I had some more time, and so I looked at Galatians. M-am uitat la Coloseni și într-o altă duminică am avut mult timp, așa că m-am uitat la Galateni. 2,220 words in Galatians. 2200 de cuvinte în Galateni. That's Greek words. Cuvinte grecești. Only 45 have some question whatsoever. Doar 45 de cuvinte au o oarecare îndoială. Only 2%. Ceea ce înseamnă un 25%. And then 2%. I looked at Ephesians, 2,422 words. M-am uitat la Efeseni, 2422 de cuvinte. Only 2.4% had any question. 2,4%. And then Philippians, only 1.9% was in question. În Filipeni doar 1,9% cuvinte au o oarecare îndoială. And it really doesn't change the meaning or doctrine. Și în esență nu se schimbă nici un verset, semnificația sau doctrina vreunui verset. So we can see that number 98% is pretty close to what it would be. Așa că vedem că acest procent de 98% este foarte aproape și sigur față de textul original. So now when we look for conclusions, we're saying, is it something with a D grade? Așa că dacă ne uităm în concluzie, ne întrebăm, avem ceva din categoria D? And does it change the meaning of the verse? Sunt texte care schimbă radical semnificația versetului? And when we examine all of those, we come down to a percentage. Și când sumarizăm toate aceste lucruri, ajungem la 1%. Of 1/4 of 1%. Un sfert dintr-un procent. That means that 97.750 is, we're pretty sure that this is what the original said. Avem 97. 99.75%. Deci avem un 99,75% acuratețe că este textul original. That's really good. Asta e foarte bine. Even Bart Ehrman, who is an atheist New Testament scholar, says that there is no other ancient book
that is attested as well as the New Testament. Până și Bart Ehrman, care este probabil cel mai feroce ateu cu privire la Noul Testament, recunoaște că nu există nicio altă scriere care să aibă o asemenea acuratețe a textului biblic. So when we are reading our New Testaments, we can be very confident that our New Testaments are what was originally written. Așa că în momentul în care citim Noul Testament, putem să fim extrem de siguri că avem exact Noul Testament original care a fost scris. But now the question is, Dar acum întrebarea este, is it true? e și adevărat? It could be fiction and it could be what was originally written, but if it's fiction, it's not true. Pentru că la fel de bine putem să avem un text de ficțiune copiat foarte bine, dar asta nu-l face și adevărat. So we can be confident that what we are reading is what was originally written, but is it true? Așa că noi putem să avem certitudine că ceea ce citim este ceea ce a fost scris, dar este oare și adevărat? Now, I cannot prove as a historian that everything Tacitus wrote is true. Ca și istoric, nu pot să dovedesc că ceea ce a scris Tacitus este adevărat. I cannot prove that everything Sallust and Thucydides wrote is true. De asemenea, nu pot să demonstrez că ceea ce a scris Sallust sau Tucidide sunt lucruri autentice. That's just how history works. Așa funcționează istoria. But we look to see, can we verify a lot of what this author said? Dar ne uităm și ne întrebăm, putem să verificăm ceea ce au scris autorii acestor texte? One of the ways we do this is through archaeology. Unul din modurile în care facem aceste verificări este prin arheologie. So this is a picture I took in Ephesus. Aceasta este o poză pe care am făcut-o în Efes. In Acts 19, Paul is in Ephesus and there is a riot. În Fapte 19, Pavel este în Efes și este acolo o răzmeliță. And talks about the town clerk going into this amphitheater and quieting the crowd. Și ni se spune că conducătorul orașului s-a dus și a potolit mulțimea. Now, how could one man quiet? They estimate 25,000 people could sit in there. How could one man silent? How could all of them hear them? Așa că ne întrebăm, avem un auditoriu de vreo 25.000 de oameni, atâția oameni în cap. Cum poate un singur om să liniștească o întreagă mulțime de 25.000 de oameni? I was in Ephesus. I took this picture in the year 2000. În anul 2000 am făcut această poză când eram în Efes. One of my colleagues went about halfway up and sat down. Unul din colegii mei s-a dus la jumătatea distanței, s-a așezat. And I got in the middle and I raised my hand and I started to read from the book of Acts, but read just in a normal tone like I'm talking to you. Și eu stăteam la mijloc, am deschis Cartea Faptele Apostolilor și am citit pe un ton obișnuit, cum v-aș vorbi vouă. No microphone, Fără niciun microfon, but she could hear me very clearly, dar ea m-a putut auzi extrem de clar. which showed that the book of Acts in that report was plausible. Ceea ce ne face să înțelegem că ceea ce spune Cartea Faptele Apostolilor este plauzibil. In around 1967, they found the skeletal remains of a crucified victim named Yehohanan. În anul 1960 s-a găsit un schelet al unei persoane numită Yehohanan. They have since found the skeletal remains of several crucified victims. De atunci s-au mai găsit și alte schelete ale altor oameni care au fost crucificați. But this was the very first. Dar acesta a fost primul schelet. Before then, there were questions whether people were actually nailed to crosses. Până atunci erau întrebări, oare chiar într-adevăr oamenii au fost răstigniți pe cruci? So some would doubt the gospel, saying that Jesus was nailed because they said we didn't have any kind of evidence that people were nailed to crosses. Așa că oamenii se îndoiau și spuneau, nu suntem siguri că oamenii realmente erau puși pe cruce pentru că nu avem dovezi istorice cum că oamenii erau puși pe cruce. And then archaeologists found Yehohanan. Dar vin arheologii și îl găsesc acest schelet al lui Yehohanan. When they nailed his foot to the cross, the nail went in and hit a knot in the wood and bent. În momentul în care l-au răstignit pe acest om,
pironul a trecut prin călcâi, a intrat în lemn și datorită unui nod, cuiul, pironul s-a îndoit. So when they were removing him from the cross, they couldn't get the nail out, and so they just left it in the ankle. Așa că în momentul în care l-au dat jos de pe cruce, n-au putut să scoată pironul, așa că au lăsat totul acolo. So they knew here was the skeletal remains of a crucified victim in Jerusalem. Așa că iată, avem rămășițele unui schelet care a fost o persoană care a fost răstignită pe cruce. And it happened probably only within 10 years of when Jesus was crucified. Și datarea acestui schelet este undeva aproximativ la vreo 10 ani din momentul în care Domnul Isus a fost răstignit. In 1961 they found a stone in Caesarea. În 1961 s-a găsit o piatră în Cezarea. It mentioned that Pontius Pilate was the prefect of Judea, care menționa faptul că Pilat din Pont era prefect al Iudeii and dedicated this temple in honor of Tiberius. Și acel templu unde s-a găsit această placă era dedicat în onoarea lui Tiberiu. And the Gospels and the reports that Pontius Pilate was prefect of Judea during the reign of Tiberius. Relatarea Evangheliilor este că Pilat era guvernator în Pont în vremea domniei lui Tiberiu Cezar. They also, in 1992, they found a bone box that had contained the skeletal remains of Caiaphas, the high priest who had Jesus crucified. În 1992 s-a găsit o cutie, un osuar cu oasele lui Caiafa, marele preot. Let's see, you probably haven't heard of the Smithsonian Institute, right? You have? No. Okay, so years ago, în urmă cu ani în urmă, people were asking the Smithsonian Institution in America about archaeology and the Bible. Oamenii au fondat un institut smithsonian în care au avut întrebări cu privire la arheologie și scriptură. And the Smithsonian had a very long statement. Here's just a paragraph from it. Și smithsonienii aveau o declarație, iată ce spune această declarație. Much of the Bible, in particular the historical books of the Old Testament, are as accurate historical documents as any that we have from antiquity, and are in fact more accurate than many of the Egyptian, Mesopotamian, or Greek histories. These biblical records can be and are used as are other ancient documents in archaeological work. Cea mai mare parte a Scripturii, în special cărțile istorice ale Vechiului Testament, I'm just playing with you. sunt corecte din punct de vedere al documentelor, ca și documente istorice, ca și orice alt text pe care îl avem din Antichitate. Și, de fapt, sunt de mai mare acuratețe decât multe din scrierile egiptene, mesopotamiene sau grecești. Aceste înregistrări biblice pot fi și sunt folosite ca și alte documente antice în lucrul arheologic. Well, in America, we have many Mormons, and they were telling people when they went to their house that Smithsonian archaeologists had confirmed the Book of Mormon to be true. În America avem mulți mormoni și ei au mers din casă în casă și au spus că Institutul Smithsonian a confirmat faptul că această carte a lui Mormon este autentică. So some people asked the Smithsonian what they thought about the Book of Mormon. Așa că oamenii i-au întrebat pe smithsonieni ce cred ei despre cartea lui Mormon. The Book of Mormon is about, it says the Jews left Jerusalem and they came to North America and settled there. Cartea lui Mormon ne spune că evreii au plecat din Ierusalim și s-au stabilit în America și acolo au rămas. In 600 BC. În 600 înainte de Hristos. So the Smithsonian said, așa că smithsonienii au spus, the Smithsonian Institution has never used the Book of Mormon in any way as a scientific guide. Smithsonian archaeologists see no direct connection between the archaeology of the New World, North America, and the subject matter of the book. Institutul Smithsonian nu a folosit niciodată cartea lui Mormon sub nicio formă ca și un ghid științific
arheologii smisonieni nu văd nicio corelare directă între arheologia lumii noi și subiectul acestei cărți. Something recently I learned about the Buddhist scriptures. Am aflat ceva recent despre scriptura budiștilor. Historians are not sure when the Buddha lived. Oamenii de istorie nu sunt siguri când a trăit Buddha. But most think he died in the 4th century BC. Dar majoritatea sunt de părere că a murit undeva în secolul 4 înainte de Hristos. The Buddhist historians say that the stories about Buddha and the Buddhist scriptures were only given orally for the first 400 years. Istoricii budiști spun că învățăturile budiste au fost transmise oral timp de 400 de ani. In other words, the very first time anybody wrote down anything about the Buddha was 400 years after he died. Ceea ce înseamnă că orice text din budism, din scriptura budistă, are loc la 400 de ani de la moartea lui Buddha. How much of that can we trust? Oare cât mai putem avea încredere într-un text scris la o diferență de 400 de ani? Now, ancient historians, a few of them mention Jesus. Istoricii antici, câțiva dintre ei îl menționează pe Hristos. One is Tacitus, Tacitus este unul dintre ei, the Roman historian. scriitorul, istoricul roman. Now, you've heard of Nero, that wicked Roman emperor. Am auzit despre Nero, acel împărat roman rău. So at one point, Nero wanted to build a new palace for himself. La un moment dat, Nero a vrut să-și construiască un palat nou pentru el. And the Roman Senate said, no, it would cost too much and we're already taxing the people too much. Și Senatul Roman a spus, nu, prea multe taxe ar costa prea mult și așa oamenii sunt împovărați de taxe. Nero was very angry. Nero a fost foarte supărat. And all of a sudden, for some unknown reason, his palace caught fire and burned. Și dintr-o dată, fără niciun argument, palatul lui a luat foc. And people were blaming Nero for starting the fire. Așa că oamenii l-au acuzat pe Nero cum că el a pornit focul. In fact, there was a story circulating saying that someone had saw Nero playing music and singing as he watched the city of Rome burn. De fapt, circula și o relatare cum că în timp ce Roma și palatul ardea, Nero cânta la liră. Nero started to fear for his life. Nero a început să se teamă pentru viața lui. And it's here, after telling this much of the story, that Tacitus, I pick up where Tacitus leaves off. Și aici este locul unde Tacitus preia relatarea. Consequently, to get rid of the report that he had burned the city, în consecință, ca să dea la o parte zvonul cum că el a dat foc orașului, Nero fastened the guilt and inflicted the most exquisite tortures on a class hated for their abominations, called Christians by the populace. Christus, from whom the name had its origin, suffered the extreme penalty during the reign of Tiberius at the hands of one of our procurators, Pontius Pilate. And a most mischievous superstition, thus checked for the moment, again broke out not only in Judea, the first source of the evil, but even in Rome. În cele din urmă, pentru a da la o parte zvonurile că Nero este vinovat pentru că a dat foc palatului și pentru că era urât pentru nelegiuirea pe care a făcut-o, a dat vina pe populația creștină. Christus, de la care această populație își are originile, a suferit o pedeapsă extremă în timpul domniei lui Tiberius, sub mâna unui din procuratori, Pilat din Pont, și o foarte mare superstiție, în felul acesta, a fost verificată pentru acel moment. Dintr-o dată s-a răspândit acest zvon nu doar în Iudeea, ci de asemenea sursele răului, dar de asemenea și în Roma. Now Tacitus is very
important to us as historians. Tacitus este extrem de important pentru noi ca și om de istorie. He calls Christians a mischievous superstition. El îl numește pe Hristos o superstiție rea. And he calls Christianity evil, De asemenea, îi numește pe creștini oameni răi, which means he was hostile toward the Christians. ceea ce ne face să înțelegem că era ostil creștinilor. He wasn't biased toward the Christians, he was biased against them. Nu era fundamentat și nu avea o plecare înspre a aprecia creștinii, ci era plecat să-i critique, era împotriva lor. And here he writes in agreement with the Gospels. Dar iată ce scrie el este în concordanță cu Sfânta Scriptură. That Jesus was executed by Pontius Pilate while Tiberius was emperor. Că Iisus Hristos a fost răstignit de Pilat din Pont în timp ce Tiberiu era împărat. And then he says something very interesting. Și după aceea el spune un lucru care este foarte interesant. He doesn't mention the resurrection of Jesus, but what he mentions is consistent with it. El nu menționează învierea lui Isus, dar ce menționează el este consistent cu învierea lui Hristos. He says that after Jesus was executed, Christianity was checked for the moment. El spune că în momentul în care Toward the end, thus checked for the moment. Christianity was în checked timp for the ce moment. creștinismii au fost acuzați de această superstiție, au fost verificați, au fost reduși la tăcere pentru moment. And the book of Acts and even the Gospels tell us that when Jesus was executed, they went into hiding. Cartea Faptelor Apostolilor și de asemenea Scripturile, Evangheliile ne spun că în momentul în care Domnul Isus a fost răstignit, ucenicii s-au ascuns. Then Tacitus says Christianity, the message broke out again in Judea where it started. Și Tacitus ne spune că după aceea acest mesaj al creștinilor a izbucnit în Iudeea And then spread throughout the world, even to Rome. și după aceea acest curent s-a răspândit în Iudeea până la Roma. And this is what the book of Acts reports. Și asta ne spune Cartea Faptele Apostolilor. Then there's Josephus. După aceea îl avem pe Iosif Flavius. Josephus was a Jewish historian. Iosif Flavius a fost un istoric evreu, He became a Pharisee and a priest. a fost un fariseu, un preot. He was born about 7 years after Jesus was executed. S-a născut undeva la vreo 7 ani după ce Domnul Isus a fost răstignit. He grew up in a very pious Jewish family. A crescut într-o familie extrem de religioasă. His father was a popular priest in Jerusalem. Tatălui era un preot popular în Ierusalim. Josephus hated the Romans. Iosif ura romanii. He fought against the Romans. S-a luptat împotriva He was romanilor. defeated by the Romans. A fost înfrânt de către He romani. then joined the Romans. După aceea s-a alăturat And romanilor he became court historian for the Emperor Vespasian. și după aceea a devenit istoricul de curte al împăratului Vespasian. Later, Josephus would write a history of the Jewish race. După aceea, Iosif Flavius a scris o istorie a neamului iudeilor. There are 2 occasions when Josephus mentions Jesus. Sunt două ocazii în care Iosif Flavius îl menționează pe Isus. Now, one of the texts, he mentions Jesus being the brother of James and that Jesus was called Messiah. Într-un text ne se spune că Isus era fratele lui Iacov și era numit Mesia. That passage is not disputed. Acel pasaj nu este discutat. Then there is a second passage where he mentions the crucifixion of Jesus. Dar avem un al doilea pasaj în care Iosif Flavius menționează răstignirea Domnului Isus. That passage is disputed Și acel pasaj evident este pus sub discuție. because it seems that a Christian in the 2nd or 3rd century added to it. Pentru că pare ca și cum creștinii din secolul al II-lea și al III-lea au adăugat câteva elemente învierii. So scholars try to figure out what the Christian added to it, subtract that, and find what Josephus actually said. Așa că oamenii de istorie încearcă să răspundă care sunt lucrurile pe care probabil au fost adăugate în scrierea lui Iosif Flavius ulterioare și care este textul pe care Iosif Flavius l-a scris în realitate. And what I have here is the text that most scholars think that Josephus wrote.
Acesta este textul care majoritatea erudiților îl consideră ca fiind textul pe care Iosif Flavius l-a scris. So this is after taking out those parts that a Christian added. Deci acest text este după ce dăm la o parte toate inserările ulterioare care se presupune că au fost introduse de către creștini după aceea. Josephus says, "Now there was about this time Jesus, a wise man, for he was a doer of wonderful works, a teacher of such men as received the truth with pleasure. He drew over to him both many of the Jews and many of the Gentiles. And when Pilate, at the suggestion, at the principal men amongst us, which meaning Jews, Jewish leaders, had condemned him to the cross, those that loved him at the first did not forsake him. And the tribe of Christians, so named from him, are not extinct at this day." Iosif spune următorul lucru. Era un om, la un moment dat, numit Isus, un om înțelept, care era făcător de minuni. Era un învățător și am primit adevărul cu plăcere de la el. El a atras mulți evrei și mulți dintre neamuri. Și când Pilat, la sugestia conducătorilor dintre noi, l-a condamnat la cruce, cei care l-au iubit, la început nu l-au părăsit și gruparea creștină, care a fost numită după el, nu s-a stins până în ziua de astăzi. So we find several ancient historians mention Jesus' execution by Pontius Pilate. Așadar avem mai mulți istorici antici care menționează răstignirea lui Isus Hristos de către Pilat din Pont. Let's look at a couple of facts in the book of Acts. Haideți să ne uităm la câteva fapte în cartea Faptele Apostolilor. Now, in Acts chapter 18, it's written, "After these things, Paul left Athens and came to Corinth, and he found a certain Jew named Aquila, a native of Pontus, having recently come from Italy with his wife Priscilla, because Claudius had commanded all the Jews to leave Rome." În Fapte 18:2 ni se spune, după aceste lucruri, Pavel a plecat din Atena și a venit la Corint și l-a găsit pe un anumit evreu numit Aquila, care este din Pont, venind recent din Italia împreună cu soția sa Priscila, deoarece Claudiu a dat porunca ca toți evreii să părăsească Roma. Most scholars think that Luke wrote this somewhere between the year 62 and 75. Mulți istorici consideră că Luca a scris această carte între anii 62 și 75. Now there's another Roman historian named Suetonius. Mai avem un istoric roman numit Suetonius. He wrote a lot like modern biographers do. El a scris foarte mult după stilul în care biografii moderni scriu astăzi. In his biography of the Emperor Claudius, În biografia împăratului Claudiu, here's what he says. iată ce a spus. "Since the Jews constantly made disturbances at the instigation of Chrestus, Claudius expelled them from Rome." Deoarece evreii în mod constant au creat probleme din cauza instigării lui Crestus, Claudiu i-a expulzat din Roma. Now, if Suetonius, the Roman historian, had not mentioned this, many people would say the book of Acts was wrong. Dacă Suetonius nu ar fi menționat acest lucru, mulți ar fi spus Cartea Faptele Apostolilor greșește. For the Roman emperor to expel all the Jews out of Rome, that is a big event. Ca un împărat roman să dea afară toți evreii din Roma, acel eveniment este un eveniment extrem de important. The Jewish historian Josephus was alive at the time, writing about the time, and he doesn't mention it. Pentru îl avem pe Iosif Flavius, istoric care era în viață în acea vreme, dar nu menționează un astfel de eveniment. Skeptics would, if Suetonius had not mentioned it, skeptics would say, if that really happened, Josephus would have mentioned it. Scepticii spun, dacă nu ar fi menționat Suetonius acest lucru, ar fi spus, nu a existat un astfel de eveniment, pentru că nici Iosif Flavius nu a scris despre un astfel de eveniment. So Luke must have invented the story. Așa că cu siguranță Luca a inventat un astfel de eveniment.
But here we have Suetonius, who writes about a half a century later, and he mentions it. Dar iată aici pe Suetonius, care scrie undeva la vreo jumătate de secol după și menționează acest eveniment, Which confirmed the story in Acts. care confirmă relatarea cărții Faptele Apostolilor din Fapte 18. Now, in Acts 19, I mentioned about that time with the amphitheater, the riot that went on. Am menționat din Fapte 18 acel moment care este la amfiteatru din Efes. Luke says the man that got up and sought to quiet the crowd, he called a grammateus. Luca spune că cel care a venit și a anunțat și a potolit mulțimea era un om numit Gramateus. Grammateus is the same word that's used in the New Testament for scribes. Gramateus este același cuvânt folosit în Noul Testament pentru scrib. A scribe, a Jewish scribe, was an expert in the Jewish law. Un scrib, cu preponderență un scrib evreu, era un expert în legea Vechiului Testament. But the town clerk in Ephesus was a Gentile. Dar conducătorul din Efes era unul dintre neamuri. He didn't care about the Jewish law. Lui nu-i păsa de legea romană, de legea iudaică. We don't have anywhere else in the ancient literature where a town clerk is referred to as a grammateus. Așa că nu avem nici unde în întreaga literatură antică unde un oficial al orașului este numit ca și gramateus. So we could think that Luke was mistaken. Așa că ne întrebăm, oare nu cumva Luca greșește? But then archaeologists found something in Ephesus. Dar arheologii au găsit ceva în Efes. An inscription that referred to the town clerk as a grammateus. O inscripție care se referă la conducătorul orașului ca și la un gramateus. Once again, the book of Acts was confirmed even in its small details. Încă o dată, cartea Faptele Apostolilor este confirmată până la cele mai mici detalii. Now here's my favorite in Acts. Iată pasajul meu favorit din Fapte. In English, we call a girl who acts very masculine a tomboy. În engleză numim un bărbat care, o fată care acționează masculin, tomboy. So we have what I call a tomboy title in Acts. Așa că avem un astfel de titlu tomboy în Fapte. And it has to do with the Greek goddess Artemis. Și are de face cu zeița grecească Artemis, The goddess of love. zeița dragostei. Now, in the book of, even throughout Greek literature, În literatura grecească, I don't know how Romanian is. You can help me with this, perhaps. We don't have it in English, but like you have some words will be masculine, some neuter, some feminine, Yes. and they have an article before it. yes, Like, do you know Greek? yes, Okay, so like theos for God, it has an article before it. yes. Do you have that in Romanian? Hotheos, yes. Okay, so good. So God in Greek is hotheos. Dumnezeu în greacă este hotheos. So God is a masculine word, Dumnezeu este un cuvânt masculin and so you have a definite article, and that has to be masculine to match the noun. și avem un articol care de asemenea este masculin, care să fie în concordanță cu substantivul. The Greek word for goddess is he thea. Termenul grecesc pentru zeiță este hethea. So thea is a feminine noun, Thea este un substantiv feminin, and so it has to have a feminine article with deci it. trebuie să aibă un articol feminin. Well, when Luke in the book of Acts mentions the Greek goddess Artemis, he mixes them. Când Luca vorbește despre Artemis, amestecă articolele. This would be bad Greek. E o nota 4 la gramatică, nu e o gramatică bună. Well, Luke made this horrible mistake. Și putea cineva să spună, a greșit gramatical la nivel de articol. And then they found an inscription from ancient Ephesus. Dar au găsit o inscripție din vechiul Efes, And it mentioned Artemis, he theos.
care o menționează pe Artemis cu denumirea He-Theos. Luke got it right, even in such a minor detail. Așa că Luca, iată, până în cele mai mici detalii de articol e corect. And then there is historical Jesus research. Mergem și spre cercetarea cu privire la istoricitatea Domnului Isus. What can we actually prove about Jesus apart from faith? Ce putem dovedi despre Domnul Isus dincolo de aspectele credinței? And here historians have several tools. Și istoricii au câteva unelte. We look for multiple independent sources, Ne uităm la surse independente, multiple, eyewitness sources, martori oculari, early sources, surse timpurii, unsympathetic sources, surse care sunt ostile and an embarrassing testimony. și mărturii jenante. Embarrassing, I can say it. Well, I'll just give you an example. Vă dau un exemplu cu privire la mărturii jenante. So in Mark chapter 13, verse 32, it says, Jesus is talking and his disciples have asked, when are you going to return? În Marcu 13 cu 32 e acea discuție în care ucenicii întreabă pe Domnul Isus, când te vei întoarce? And Jesus answers, concerning that day or hour, no one knows, not even the angels in heaven, nor the Son, but only the Father. Și Domnul Isus răspunde, cu privire la acea zi, la acea oră, nu știe nimeni, nici măcar îngerii din cer, nici Fiul, ci numai Tatăl. Jesus is using rhetoric here. Domnul Isus folosește retorica aici. For example, exemplu, if I said, I wouldn't do that for 5,000 lei. Dacă spun, n-aș face lucrul ăsta pentru 5.000 de lei, I wouldn't do it for 50,000 lei. n-aș face lucrul ăsta nici pentru 50.000 de lei, I wouldn't do it for 5 million lei. n-aș face lucrul ăsta nici pentru 5 milioane de lei. I have this building emphasis. Am acest accent care este într-un crescendo. Jesus says, no human knows the time of his coming. Domnul Iisus spune, niciun om nu știe ora venirii lui, No prophets, no priests. nu profeți, nu preoți, Not even the angels in heaven know. nici măcar îngerii din cerul nu știu, Nor does the Son, me, nici măcar Fiul, eu, only the Father. numai Tatăl. So in this, Jesus places himself above prophets and priests and even angels. În felul acesta, Domnul Iisus se plasează pe sine peste profeți, peste preoți, chiar peste îngeri. Now think about the context in which Jesus is saying this. Acum, haideți să ne gândim la contextul în care Domnul Iisus spune aceste lucruri. He's saying this to pious Jewish leaders. Spune aceste lucruri liderilor pioși evrei. He's saying, I'm greater than all of the prophets. Cu alte cuvinte le spune, eu sunt mai mare decât toți profeții. I'm greater than even all the angels in heaven who are greater than the prophets. Sunt mai mare decât toți îngerii din cerul care sunt mai mari decât toți profeții. The only thing one greater than me is the Father. Singurul mai mare decât mine este Tatăl. He's claiming to be God's uniquely divine Son. El spune că El este Fiul unic al lui Dumnezeu Tatăl. Now how do we know, why should a historian think that Jesus actually said this? Dar ne întrebăm, oare de ce un istoric ar considera faptul că Domnul Iisus a spus acest lucru? Why not think Mark just invented it? De ce să nu ne gândim, poate Marc pur și simplu a inventat aceste lucruri? This is where embarrassment comes in. Aici apare elementul de stânjenială. Because Mark is presenting Jesus as being divine. Pentru că Marcu îl prezintă pe Domnul Iisus ca fiind divin. Now, if Jesus is God, wouldn't he know when he's going to return? Dacă Iisus este Dumnezeu, n-ar trebui El să știe când se va întoarce? If you're going to invent a saying of Jesus, why not Jesus just say, "Oh, I know when I'm coming, but that's not for you to know." Dacă pur și simplu ai dori să inventezi o zicere a Domnului Iisus, de ce să spui, da, eu știu când voi reveni? De ce să spui în felul acesta? Instead, he's saying, I'm God's divine Son, but I don't know when I'm coming back. În schimb, el spune, eu sunt Fiul lui Dumnezeu, sunt Fiul divin al lui Dumnezeu, dar nu știu când mă întorc. This is something that Mark would not have invented. Pur și simplu, Marcu n-ar fi inventat un astfel de lucru. Another example is in
John's Gospel, chapter 7, it says, not even Jesus' brothers believed in him. Un alt exemplu este din Ioan capitolul 7, unde ni se spune nici măcar frații lui Isus n-au crezut în el. Now, why would you invent something like that? De ce ai inventa un astfel de lucru? Because someone could have said, well, if Jesus can't even convince his brothers, why should I believe him? Pentru că ne punem întrebarea dacă Domnul Isus nu își poate convinge nici măcar frații lui, de ce l-aș crede eu? But it shows that the gospel authors are trying to be truthful. They're not trying to hide inconvenient facts. Dar vedem de aici faptul că Evanghelia și evangheliștii vor să fie autentici, nu mușamalizează lucrurile. One more example. Încă un exemplu. The empty tomb. Mormântul gol. The women are the discoverers of the empty tomb. Femeile sunt cele care descoperă mormântul gol. They're the ones that first meet Jesus, who says he rose from the dead. Ele sunt primele care se întâlnesc cu Domnul Isus, care le spune că a înviat din morți. Now, in the first century, a woman's testimony, women were looked down on. They just had no credibility. În primul secol, cu privire la mărturia unei femei, o femeie pur și simplu nu avea credit în a depune o mărturie. They had the same status amongst both Jews and Gentiles, much like women in Muslim countries have today. Și între evrei și între neamuri, statutul femeii este similar cu statutul femeii din țările musulmane astăzi. And yet, it's to the women followers of Jesus that he first appears after his resurrection. Și totuși, după înviere, Domnul Isus se descoperă mai întâi femeilor. And Jesus tells them to go tell the disciples that they have to go to Galilee to see him. Și le spune femeilor, mergeți și spuneți ucenicilor că trebuie să meargă în Galileea și acolo ne vom întâlni. And the reason they have to tell the disciples is because the disciples are hiding out of fear. Și motivul pentru care ele trebuie să spună ucenicilor este pentru că ucenicii erau ascunși de teamă. Now, if you're going to invent a story, acum, dacă vrei să inventezi o relatare, why would you make your primary witnesses about the resurrection women? de ce le face pe femei martorul numărul 1, martorul principal al învierii? You're trying, if you're making up this story, you want people to believe that someone rose from the dead. Dacă inventezi un lucru și vrei să-i faci pe oameni să creadă că cineva a înviat din morți, and if you're going to invent this story, why not just have the male disciples discover the tomb empty and see Jesus? și dacă tot inventezi, plecând de la premiza că este o invenție, de ce să nu inventezi spunând bărbații s-au dus și l-au descoperit pe Domnul Isus înviat? Instead, they're hiding in fear, and the women are the ones that get the job done. În schimb, bărbații sunt ascunși de frică și femeile fac treaba care trebuia făcută de către bărbați. Which points to the veracity, the truthfulness of the story. Și acest lucru arată autenticitatea acestei relatări. So historians can look at the texts and they can make a number of conclusions, undisputed conclusions about Jesus. Istoricii se uită așadar la text și trag câteva concluzii care sunt dincolo de îndoială. Now, of course, a skeptical historian isn't going to believe Jesus rose from the dead or performed miracles. Cum evident că un istoric sceptic nu va crede că Domnul Isus a înviat din morți sau că a înfăptuit minuni. But here are some things that we can establish that all historians agree on. Dar iată câteva lucruri pe care le putem stabili, cu care cad de acord toți oamenii de istorie. Jesus lived in the first century. Domnul Isus a trăit în primul secol. He lived in Roman Palestine, which is present-day Israel. A trăit în Palestina, sub domnia romană, care este în zona Israelului de astăzi. Jesus believed he was chosen by God to bring about God's kingdom. Domnul Isus a crezut că El este ales de Dumnezeu pentru a aduce împărăția sa. Jesus taught in parables. Domnul Isus a vorbit în pilde. He performed astonishing works. A săvârșit lucrări extraordinare. Josephus, even the Jewish historian Josephus says that Jesus did astonishing works. Până și Iosif Flavius, istoricul, spune că Domnul Isus a făcut lucruri deosebite. The Jewish Talmud
calls Jesus a sorcerer, Talmudul evreiesc îl numește pe Domnul Isus un magician, which means he was known as someone who did astonishing deeds. ceea ce relevă faptul că era considerat ca unul care făcea lucruri miraculoase. Historians agree that Jesus clashed with the Jewish leadership of that day, Istoricii cred că Domnul Isus a intrat în conflict cu oamenii religioși ai acelei vremi, that he was crucified by the Roman governor Pontius Pilate, că el a fost răstignit sub comanda lui Pilat din Pont, and that after Jesus was killed, his disciples had experiences they interpreted as the risen Jesus appearing to them. și că după răstignire, ucenicii Domnului Isus au experimentat arătări ale Domnului Isus după înviere. So we can see that there's a lot that we can look at from archaeology, from historical investigation. Așadar, vedem că sunt foarte multe lucruri pe care le deducem din arheologie, din investigații istorice, That can verify a lot of what is written in the New Testament. care pot verifica foarte multe lucruri din lucrurile scrise din Noul Testament. But there's much more we can discuss. Dar sunt mult mai multe alte lucruri pe care le putem discuta. So we're going to take a little break, Așa că vom lua o scurtă pauză and then we'll come back for part 2. și ne vom întoarce pentru partea a doua. And we're going to look at and say, look, even novels can report some historical details. Și ne vom uita la faptul că până și relatările ne pot spune niște relatări istorice autentice. So how do we know the Gospels are not ancient novels? Așa că de unde știm că relatările Evangheliilor nu sunt povești antice care descoperă și care ne prezintă evenimente istorice? Why not think that the overall picture of Jesus in the Gospels is correct? De ce să credem că descrierea generală a lui Isus Hristos este corectă? So we'll come back and discuss those things. Așa că ne vom întoarce și vom discuta aceste lucruri.